Așa cum ai grijă de corpul tău fizic prin hrană sănătoasă, somn suficient, mișcare, plimbări în aer liber, ai grijă și de sănătatea ta mentală prin a-ți hrăni creierul cu informații de calitate. În același timp, ai grijă și de sănătatea ta emoțională. Cum poți avea grijă de sănătatea ta emoțională? În primul și în primul rând, dă-ți voie să-ți trăiești toate emoțiile. Dă-ți voie să simți toată bucuria vieții și nu te gândi că este ceva în neregulă dacă la un moment dat simți o emoție negativă și poate că nu ar trebui să o simți, pentru că emoțiile nu sunt logice, nu au legătură cu rațiunea și cu logica. Iar orice emoție reprimată este ca și cum încerci să ții o minge sub apă. Și poți ține acea minge sub apă doar atâta timp cât exerciți o forță, cât îți exerciți voința, să spunem, în cazul acesta. Însă în momentul în care te relaxezi, da, și iei mâna de pe minge, ce se întâmplă? Mingea respectivă iese la suprafață cu și mai multă putere și te lovește pe bărbie sau pe nas. Așadar, nu căuta să bagi emoțiile sub apă, nu căuta să bagi emoțiile sub preș, ci dă-ți voie să simți respectiva emoție, oricât de neplăcută ar fi ea, căci o emoție nu durează mai mult de câteva secunde. Ceea ce durează și ceea ce se perpetuează sunt acele emoții ulterioare pe care le simțim generate de gândurile pe care le avem. Așadar, dacă tu nu ai gânduri negative, emoția neplăcută pe care o simți se prea poate să dureze doar câteva secunde, iar apoi să o eliberezi. Trăiește sănătos din punct de vedere mental și din punct de vedere emoțional. Ai grijă de tine!